Bun găsit, dragii mei berbeci! Bun găsit la citirea bonus pentru luna februarie. Ei bine, vreau să vă reamintesc, este o citire generală, luați din context doar ceea ce rezonează cu situația voastră. Dacă vă doriți o interpretare personalizată sau poate citirea previziunilor astrologice pentru următoarea perioadă, mă puteți contacta la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Așa că haideți să vedem împreună ce mesaje suplimentare sunt pentru următoarea perioadă. Ei bine, următoarea perioadă, iată, aduce o creștere. O creștere acolo, în acel aspect al vieții tale în care îți dorești această creștere, în care poate aștepți această creștere. Pentru că vorbim despre un succes după ce poate ai crezut la un moment dat că ești jos, după o cădere. Așa ne expune acest card. Așadar, dragilor, așteptați-vă ca totul să revină la normal, ba chiar să devină un real succes. Ceea ce pare pentru moment, să spunem, pierdut sau un eșec, poate fi de fapt un succes foarte bine mascat. Așa că așteptați-vă la o surpriză în următoarea perioadă a acestei luni. Iată, tot următoarea perioadă se pare că vei dărui mai mult. Cumva a dărui înseamnă a iubi. A iubi, a dărui fără a aștepta ceva în schimb. Și știți voi, cine are grijă să aducă înapoi ceea ce tu ai dăruit. Așa că, dragilor, fiți generoși, aș spune eu, în următoarea perioadă. Poate fi o perioadă în care generozitatea voastră să fie văzută mai mult decât a fost poate în alte perioade ale vieții. Ei bine, tot următoarea perioadă ne arată că poate fi o perioadă în care să primiți mesaje de la îngerii voștri, mesaje de la ghizii voștri spirituali. Este posibil să aveți parte de tot felul de sincronicități, de tot felul de situații care par cumva destinate vouă. Ei bine, e foarte important ca noi să înțelegem ce se ascunde în spatele acestor mesaje, pentru că de cele mai multe ori ele ne ghidează pe drumul destinat nouă. Haideți să vedem și câteva mesaje din oracolul frunzelor de ceai, despre ce poate fi vorba la voi în următoarea perioadă. Ei bine, vorbim aici de o poziție, de a câștiga o poziție de autoritate în perioada următoare. Cu alte cuvinte, vă câștigați o poziție poate mult dorită. Sunteți auziți, ascultați, sunteți poate în centrul atenției. Succes, dragilor! Iată, așa cum am început etalarea voastră, cu ideea de succes după o mare pierdere sau cădere pentru unii dintre voi, se anunță, se pare, recâștigarea poziției voastre sociale, cunoașterea voastră, poate, și, bineînțeles, acest succes, care poate fi un succes în relații, poate fi un succes în carieră, poate fi un succes financiar. Și iată că vorbeam despre mesajele pe care le puteți primi în următoarea perioadă, care pot duce sau vă pot ghida către destinul vostru. Iată, este vorba de o perioadă karmică pentru voi. Veți culege ceea ce ați semănat. Cu alte cuvinte, dacă voi știți că ați avut fapte bune, dacă ați ajutat, cu siguranță veți vedea în următoarea perioadă beneficiile acestor fapte, vorbe ale voastre. Dar haideți să vedem și câteva mesaje din cărțile de tarot. Wow! Avem un mesaj suplimentar pentru voi și cred că este un mesaj care spune multe despre
karmă. Este posibil ca mulți dintre voi să vă regăsiți, poate, în acest mesaj. Este un 6 de cupe. Poate fi vorba de amintiri, de nostalgie, de un suflet pereche, o persoană foarte importantă în viața ta. Poate fi vorba de reîntoarcere, de o întoarcere sau o revizitare a amintirilor plăcute din viața ta. Dar poate fi vorba și de o reconectare emoțională cu cineva din trecutul tău. Haideți să vedem care ar fi energia generală pentru următoarea perioadă. Ei bine, energia care vine să vă susțină pentru următoarea perioadă este spânzuratul, o arcană majoră foarte importantă, care indică faptul că circumstanțele, posibilitățile pe care le aveți voi în următoarea perioadă, să spunem, întâmplările, vă vor ajuta să schimbați anumite credințe din subconștientul vostru. Poate fi ca o perioadă de pauză pe care tu să o percepi ca pe o perioadă de pauză, de reflexie, de insight-uri, de acele momente de aha care te pot ajuta să schimbi o perspectivă. Dacă până acum ai văzut viața într-un anume fel, dacă până acum ai avut o anumită viziune despre ceea ce înseamnă relația ta, viitorul tău, cariera ta și așa mai departe, următoarea perioadă te poate face să ai așa ca o revelație și să-ți dai seama că poate vrei altceva, că ești unic, unică și că poate viața arată diferit decât ți-ai imaginat tu până acum. Da, vorbim de a vedea lucrurile într-o nouă lumină, total diferită de ceea ce ai văzut tu până în acest moment. Ei bine, 9 de bâte este cumva o energie a omului deja epuizat de anumite întâmplări, de anumite situații pe care le-a trăit până în acest moment, dar cu ultimile sale forțe protejează ceea ce are până în acest moment. Este practic o perioadă în care îți spui nu pot renunța, nu acum, mai e puțin și nu renunța pentru că vei câștiga, vei reuși. Este un moment în care poate resimți puternic nevoia de odihnă, de a te liniști, de a se termina poate odată cu luptele tale interioare, exterioare, nici nu contează. Cert e că văd aici o stare de epuizare, de, să spunem, de saturație la ceea ce se întâmplă cu viața ta. Iată din nou un 9 de monede de această dată, care ne arată că poate fi o perioadă de succes în care să culegi roadele muncii tale de până acum. E ca și când munca ta grea începe să se vadă sau rezultatele muncii tale grele de până acum încep să se vadă prin viața ta, prin independența pe care ți-ai câștigat-o, poate vorbim de o independență financiară pentru unii dintre voi, reușiți să vă simțiți mai stăpâni pe acest aspect al vieții voastre, dar putem vorbi la fel de bine și de o independență emoțională. Este acel moment în care poate ai reușit și te-ai detașat de o persoană din trecutul tău, de dependențele pe care poate le-ai avut în trecutul tău, te-ai eliberat și știi că acum ești puternic, puternică și poți merge mai departe cu viața ta. Vorbim de o perioadă în care te vei simți foarte mândră de ceea ce ai putut tu să faci până acum și chiar ai putea să te bucuri de solitudinea ta. Adică ți-ai înțeles natura și poți să te bucuri la fel de mult și singur ca atunci când ești poate cu anumite persoane în jurul tău. Pentru că asta înseamnă adevăratul control de sine, încredere în tine, să te simți bine atât singur cât și cu ceilalți. Ceilalți să vină să completeze, da, bucuria ta și fericirea ta. Tot în următoarea perioadă avem cartea Justiției. Justiția ne vorbește și despre karmă, despre
acel moment în care ce ai dat se întoarce, da? Este poate vorba de o nedreptate pe care tu ai avut-o în această viață, care poate fi cumva îndreptată în următoarea perioadă. Putem vorbi de un echilibru care începe să se vadă în viața ta. Putem vorbi de o poziție socială pe care tu o recâștigi. Poate ai fost nedreptățit la muncă și acum îți recâștigi poziția. Poate ai fost nedreptățit în relația ta, iar acum începi să-ți câștigi poziția, valoarea în fața partenerului sau partenerei tale sau valoarea în relațiile pe care tu le ai. Ei bine, poate fi o poziție în care, sau o perioadă în care simți că ești integră, mai puternic, mai puternică. Și aș spune eu din ceea ce văd în citirea ta că universul te susține. Tot în următoarea perioadă vedem posibilitatea ca tu să iei o decizie. Este o decizie asumată, este poate o decizie pe care era necesar să o faci de ceva timp, e o decizie luată din inimă, cu inima. Este poate vorba de o perioadă în care te recuperezi, după o perioadă în care te-ai simțit poate bolnav, poate ai avut probleme de sănătate, probleme financiare, probleme relaționale. Da? Pentru unii dintre voi să știți că poate fi și o perioadă în care îmbrățișați dragostea adevărată. E bine, regele de monede. Poate fi o energie de pământ cu care tu să ai interacțiuni în această perioadă. Poate fi o persoană înțeleaptă mereu acolo să te ajute. Poate fi, bineînțeles, energia care te poate susține pe tine să materializezi ceea ce ți-ai propus. Pentru că regele de monede este omul practic, este cel care este foarte realist și știe că e nevoie de acțiune pentru a putea să-și materializeze dorințele. Poate fi vorba de o persoană din exteriorul tău, dar, repet, poate fi vorba și de o energie a ta. Poți fi un părinte susținător următoarea perioadă sau un soț, dacă ești bărbat, poți fi, să spunem, acea persoană care reușește și întoarce totul în ceva mai frumos. Reușești cumva să ieși dintr-o perioadă obositoare, stresantă, reușind să faci totul să pară frumos, să se materializeze în ceva minunat. Este clar o reușită din partea ta. Haideți să vedem și la final de citire un sfat pentru voi, un sfat care v-ar putea ajuta, să spunem, să faceți ca lucrurile să arate mai bine și mai repede. Ei bine, sfatul pentru voi e să rămâneți ancorați în prezent, aici și acum, să vă bucurați de ceea ce se întâmplă aici și acum, să lăsați trecutul și să lăsați viitorul în grija știți voi cui. Așa că, dragilor, eu vă urez o perioadă minunată, o lună minunată în care să vă bucurați de roadele muncii voastre, indiferent că este o muncă interioară sau că este o muncă exterioară. Vă pup! Pa, pa!